Salutare la toată lumea, se pare că am distrus videoclipul de mai devreme și nu am timp să-l editez. Mă rog, bine că am filmat doar 2 minute, făceam o tranziție și din greșeală am dat pe stop recording. Bun, deci, de ce zâmbesc, de ce râd? Pentru că în ultimul timp am ascultat multe manele, da? Și vă recomand pentru o viață sănătoasă și fără stres, ascultați manele și o să râdeți, o să zâmbiți, o să vă scăpați de orice grijă și anxietate. Dacă nu mă știți, eu sunt luptătorul de șah, mă numesc și Venețeanu Mihai și și dacă sunteți noi pe canal, puteți să dați subscribe mai jos ca să vă ajute moșul ăla de pe stradă. Moș Crăciun, nu altul. Moșul, nașul, așa, și dacă nu sunteți noi, puteți să răspândiți canalul altora, care poate ei să fie noi. Că am mai câștigat 2 subscriberi, deci îmi fac datoria să zic la început. Și asta înseamnă consistența, să postez și să filmez în fiecare zi 11:37 noaptea și credeți-mă pe cuvânt când vă zic acum, nu aveam niciun chef să fac videoclip astăzi. Și nici să filmez și nici să postez. Bun. O să arăt imediat partida pierdută. Să continuăm cu seria de partide pierdute. Dar și trebuie să mai fac anunțul clasic că o să las în descriere provocarea cu 6 săptămâni cu mine ca și antrenor de șah și link cu webinarul luni la 8:20 seara la 20:20, cum zice doamna Viorica Dăncilă, și hai să vedem ceva frumos. Deci hai, stop aici, pocnesc din degete. Bun, încă o dată, hai. Întoarcem, vreau să vă arăt niște imagini cu un răcun. Nu știu cum se numește în română. Din ăsta. Sconks, nu? Nu, nu e sconks. Sau e un fel de sconks. Vreau să zic castor. Dar e cute. Am căutat imagini drăgălașe cu răcun. Așa, ca să fie wholesome. Bun. Și ne întoarcem la următorul episod, practic, the next episode, cum zice Snoop Dogg și Dr. Dre. Și, în fine, partida asta e de suflet, în sensul că fac referință la domnul Pădurean, Daniel Cristian, domnul impropriu zis că e cam de vârsta mea, și am jucat acum 3 ani, mi-am luat bătaie la București, m-am mirat că a venit până la București ca să-mi dea bătaie, în runda a noua. Și ce să mai zic de introducere, el are categoria întâia, dacă nu mă înșel, dar are valoare de candidat de maestru, poate mai mult, de atâta joacă foarte bine și a fost la șah rapid, chiar varianta pe care o cunoaște foarte bine și mi-a lăsat și un comentariu. Hai să facem videoclipul mai scurt pentru că trebuie să-l postez și sunt cam presat de timp înainte de 12 noaptea. Deci, domnul Pădurean mi-a jucat aici E4 și era șah rapid, se juca 15+5, din câte mi-aduc aminte. Așa este timpul standard și se joacă în fiecare an. Da? Deci a fost și în 2023, și în 2024, și în 2025 și o să fie și în 2026. Bun. Pion la C5 și C3. Da? Deci, cum se numește asta? Am uitat. Practic o centru. Cum să se numească? Deschiderea aia. O juca cu S. Am uitat. Era un mare maestru vechi. Vreau să zic Svetușkin. Nu Svetușkin, ăla... Svejnico. Mi se pare că Svejnico... Nu mai știu dacă Svejnico juca cu C3, dar este Alapin. Este siciliana Alapin cu C3 și eu de fiecare dată joc D5, ea la D5, dama ea la D5, ca să-mi deschid dama. De ce nu? Pentru că, care e ideea? Că nu mai poate să mai vină cu calul pe C3. Bun, mai departe, dar o pe centru. Și vrea după aia să vină cu pionia avalanșă peste mine, bulldozer. Și trebuie să-l oprim cumva, într-un fel sau altul. Acum nu merge bulldozer, pentru că dacă vine aici, bat pionul. Ați înțeles, da? Și sunt protejat de pionul meu. Bun, și de asta își apără pionul cu calul. Acum iarăși pregătește și e destul de enervant. Și acum iarăși le opresc. Incredibil. Vă vine să credeți așa ceva? Ia, lăsați comentariul mai jos. Ce joacă negru aici? Dacă împinge C4. Și acum dăm... deci lăsați comentarii mai jos și noi continuăm partida, ca să nu vă arăt, ca să fie frumos, să ziceți și voi în comentarii. Da? Bun. Deci el n-a jucat pion la C4 și voi sper că ați zis în comentarii. De la C5 și acum eu am bătut și după asta am jucat E5 și am zis că eu de acum nu mai joc varianta asta. După ce mi-am luat bătaia aici și am arătat și partida cu domnul Marțian, când m-a avut un Marțian, eu am zis că eu nu mai joc varianta asta cu E5, pentru că v-am zis atunci. Vedeți link-ul, vedeți videoclipul ăla împotriva Lapin. Eu acum joc simplu, cal C6.
Și, de exemplu, B4, A5, dacă joacă nebun E3, bine, nebun E3 dă un pion aici, aia la B4. Dacă joacă nebun B5, G6. Dacă joacă nebun E3, cal D5, cred. Bine, aici are nebun de 4, dar n-ar trebui să fie cine știe ce nebun de 4. Cred că pot să joc și F6. Și Black is better. Da. Oricum, ideea e să joci G6 și să dai la un moment dat cal de 5 și nebun G7. Nu mai te duci după pionie, după diagonala asta, dezvoltare, dezvoltare, avantaj de dezvoltare și cum zice Mr. Juve, hai mai tare, bagă, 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 hai. Deci am jucat pion la E5, n-am jucat cal C6, greșit după părerea mea pion la E5, dar nu e neapărat greșit, pentru că se intră într-o variantă foarte, foarte complicată, pentru că aici eu ocup centru, amenințe 4 și nu știu să trag săgeți și nebunul vrea să bată pe C5. Bun, și așadar B4 să-și apere pionul, deci își păstrează pionul în plus. E4, să mă duc să iau calul, zic bă, iau și eu o piesă, nu? H3, să nu-mi dea calul pe gratis, nebun H5 și G4 ca să-mi dea nebunul înapoi și acum obligatoriu trebuie să sacrifici calul că așa se joacă și e cea mai bună continuare și iau doi pioni, da, și o să ne recuperez calul că bat aici, dar practic am luat doi pioni și minus 1 că avea el un în plus și bat aici, negru o să rămână cu pion în plus, dar albul are avantaj de dezvoltare și inițiativa și regele rămâne în centru. Și mie nu prea îmi place să joc cu dezavantaj de dezvoltare. Rege C2 și am ales de data asta să bat cu nebunul, incredibil. Mai rău. Când am jucat cu Marțian, măcar am bătut cu pionul. Dar am văzut că tot obțin o poziție rea și am zis să improvizez. Rău am făcut. Nebun B5, cal C6, tură E1. F5. Și am zis că mă stabilizez un pic, nu? Să stabilizez un pic structura de pion, să-i împiedic tura, să blochez. Am jucat la blocadă, dar mai degrabă am jucat la calcalma. Și acum trebuia să joc nebun H5, presupun. Și văd că engine-ul zice, scuzați, nu asta, văd că aici jos scrie the position is equal, jos aici, adică poziția e egală. Ea zice că e foarte complicată, iarăși albul are pion în minus, dar s-ar putea să le recupereze aici, poate să joace F3. Și da, probabil că ar trebui pur și simplu să dau pionul înapoi. Nu pot să bat pentru că sunt legat, sunt pe legătură. Nebune 7, presupun că joc, nu? A, și cred că după aia împing F4. Ia uite ce chestie. Și dau drumul la pion G5, rocada mică. Ia uite ce interesant, foarte, foarte tare, foarte interesant. Deci n-am jucat chiar atât de rău. Și aici zice, aș fi îndrăzneț să zici că aici chiar egal pe plus la negru. Dar nu știu dacă e egal pe plus, ai zice că varianta e foarte complicată. Joc neclar. A, ups, nu trebuia să dau așa. Aici. M-a dat și mat. A, gata, am dat spoiler. Îmi cer scuze de spoiler. Asta a fost partida. Ne întoarcem, mă scuzați, aici am jucat nebun G2 ca să nu-mi dea F3, dar rău stă nebunul aici, foarte, foarte rău. Nebun e în afara jocului. Tură G1, nebun H3 și a activat tura, nebunul stă extrem de rău. Turn G3, nebun G4 și a recuperat pionul prin motive tactice. Da, și era și șah rapid. Prin motive tactice și-a recuperat pionul, și activează calul și activează și nebunul, surpriză, surpriză, și activa și tura. Deci în 3 mutări eu am dat și pionul înapoi și toată blocada mea. Așadar, așa să nu faceți acasă. Să nu faceți asta acasă, să nu faceți asta la turnee, la concursuri și nici în partidele voastre proprii. Deci, eu aveam o blocadă aici cu nebun H5, observați că i-am blocat tura, i-am blocat calul. După F3, da, nebune 7, continui blocada, și, și se joacă. Aici eu în schimb în 3 mutări am mișcat aceeași piesă și mi-am dat toată blocada. Adică i-am activat calul, i-am activat nebunul, dacă iau calul, bate aici, sunt complet mâncat, complet pierdut. Și așadar am jucat H5 ca să-l invit să joace F3 să-mi ia nebunul. Nu merge să-mi ia nebunul pentru că am H4 din fericire. N-am jucat așa, am jucat cal G5. Pur și simplu își duce calul în siguranță. Și H4, eu foarte agresiv, vezi, doamne. Măcar jucam și eu nebune 7 poate. Dar are F3, H4, în fine. Hai că e și 4-6 și trebuie să postez videoclipul repede, repede.
Mă rog, și aici, în varianta asta analizată, poate să dea tura înapoi, nebun H5 și stă mult mai bine. Dar tură de 3 și mai bine a jucat, tura pe coloană deschisă, nu mă las să fac rocada mare, oricum nu puteam pentru că avea cal F7, dar în fine, nebune 7, F3, H3, doamne, eu vreau să sacrific nebunul. După ce că am sacrificat atâta timp și atâta material, eu vreau să dau și nebunul, incredibil. În loc să joc liniștit nebun H5, da, foarte crazy. Ideea e că după aia mă gândeam că joacă nebun F4 și eu nu mai apuc să împing pionul ăsta și vine și cu tura și... Dar n-am mișcat regele, pot să fac rocada. Dar nu cred că e bine. Cred că are și tură H1 și sunt pierdut. Spume. Sunt pierdut cu spume. Incredibil. Da, în fine. H3 am jucat la Cacialma, H2 că domne, eu fac damă, vezi? Dar el mă face mat, incredibil. Damă, din fericire poate să dea tura și după aia îmi prinde regele. Incredibil. Cale 6. Regele în mijloc. În momentul de față am calitate în plus, dar nu te ajută pentru că are asta. Aici voiam. Și Ghea la F5, deci are compensație pentru calitate enormă. Rege F7 am jucat, ca să nu-mi dea cal C7, probabil că turn C8 ar fi o altă idee, dar după asta și asta are 5 pioni pe 2, deci tură și 3 pioni pe... Tură și 3 pioni pe... Stai, nu. Nebun de alb și 3 pioni pe tură. Ok. Am jucat rege F7, a bătut pionul pur și simplu. Cal de 8, da, sigur că trebuie să joci cal de 8. Nu, cal de 8 e cea mai proastă mutare ever. Deci el aici ar amenința nebun C4 și te omoară. Deci probabil că G6 ar fi de luat în calcul, G6 sau chiar G5. Um, da, cred că tot nebun C4 are sens. În fine, hai că e și 48 aproape și 49. E complet câștigat. N-are rost să analizăm aici. Chiar nu are rost. Sunt cert și sunt foarte sunt foarte bucuros și eliberat că nu mai am treabă cu partida asta, dar sunt foarte convins și zic cu toată încrederea, Ginafelea, cu toată încrederea că albul e complet câștigat aici. Cal de 8 ca să mai lupt să-i scot calul de aici, nebun C4 să mă omoare, i-am luat calul ca să mă omoare, nebunia la E6 ca să mă omoare, rege F6 și nu mi-am dat seama care e mat. Mi s-a părut incredibil. Tură G3 și strânge garda. E ca și cum mi se pare incredibil. Nebun G5 și tură G6. Eu am văzut doar tură G6 și nebun G5 tură E3 n-am văzut. Am jucat nebun F8 ca să mă duc aici, dar pur și simplu nebun G5, rege E5 și tură E3 mat. Am rămas complet surprins, uimit că a existat așa ceva pe tablă. Și se pare că, bine, oricum îți ia nebunul dacă joc asta, nebun G5, mă rog, poate să-mi ia și tura. De fapt sunt mat în toate variantele. Pe cine păcălesc aici? Vorbesc serios. Păcălesc eu pe cineva aici? Singura idee poate ar fi să dau nebunul, că acum nu mai are tură E3, nu mai are tură E3, dar poate să-mi ia nebunul. Și nimeni nu vrea să-și dea nebunul. Da, și nici aici nu știu cum scap de mat. Cred că joc asta. Și după aia 3-4. În fine. GG. GG Becali. GG. Good game. Ok, ești 50. Cam asta e videoclipul. Sper că v-a plăcut și imaginea cu... Veneam să zic hamster. Nu știu cum se zice racun în română. Lăsați mai jos în comentarii cum se zice racun în română. Bun, și hai să fac imaginea mare. Sper că v-a plăcut. O să fie 15 minute înregistrate. Eu sunt bucuros să fiu pe canal, sunt bucuros să cresc canalul, mi se pare incredibil că 205 subscriberi cred că am. Eu nu mă așteptam să am 200 de subscriberi. Hai că o să se termine și anul, era să zic anul școlar, anul calendaristic și vine și Moș Crăciun, vine Crăciunul, vine și anul nou și poate atingem și 300 subscriberi. Nu așa de vreme, în 2 săptămâni și un pic nu cred că... De fapt, cine știe? Cu puțin noroc și cu puțin ajutor din partea voastră, dacă atingem 250 de subscriberi, nu știu, trebuie să fac ceva nebunesc. Trebuie să fac un crazy challenge, vorbesc serios. Bine, cam atât a fost
partida și videoclipul din partea mea. Apropo, multe felicitări și multă stimă adversarului meu și puteți să-l verificați pe domnul, pe ce să mai domnul, că e și el de treabă, e super glumesc și e super caterincă. Pădurean Daniel Cristian, cred că are trei nume, nu? Îmi cer scuze. Da, și Cristian. Pădurean Daniel Cristian. Are și el un canal de YouTube. Puteți să vă uitați și să-i dați și lui subscribe ca să-i fac un pic de reclamă. Și puteți să-i dați join, puteți să vă alăturați. Are și echipă pe Lices. Aligatorii, mi se pare că îi zice. Și are o echipă top performer, puternici. Puternici oameni de acolo și multă stimă și mult respect și salutări tuturor din Reșița sau nu știu cum, Reșița, cred că Caraș-Severin. Nu cunosc prea mult zona aia, că nici nu am fost niciodată pe acolo, dar știu că mai sunt jucători și mai cunosc. Mi se pare că mai ești și mai sunt câțiva băieți pe acolo. Corksec și sau Corsec. Îmi cer scuze dacă îl pronunț greșit, îmi cer scuze. Și Vodova Ion, câțiva pe care îi știu. În fine, cam atâta de la mine din partea mea de pe ziua de azi. Ne vedem mâine cu videoclipul zilnic și la revedere! Sper că v-a plăcut și Doamne ajută! Multă sănătate! Ceau!